Era odată ca niciodată, verde împărat cu o mare armată. Avea la picioare un întreg popor, dar vai, din canci moștenitor. Mihai, mi-arăși mie o problemă la info, te rog eu. Da, mă, hai. Mersi. Bogdane, fii mă atent. Da, mă. Păi fii atent. Sunt. Deci parcurgem șirul ăsta. Așa. Ok? Da. Îl sortăm Da. și apoi îl afișăm. Ok. Bă, Bogdane, știi mă faza aia de făceam maratona aia așa cu piciorul. Pac! Ce-o bă? Bogdane, mi-arăși mie la chimie. Da? Hai, te rog frumos. Hai. Te vezi metoda de obținere. Da. Adiție ape la alchena și folosești regula lui Markovnikov la alchena nesimetrică. Ok. Oh, well, you done me and you bet I felt it. Bă, le cât dă mate la mate? La mate joi. Joi se dă la... I tried to beat you, but you're so hot that I melted. P este egal cu P0 plus rho apă orice I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Nebunea am luat 10, bă! Stai așa. Bă, și-o luat 10! Bravo, este, bă! Hai la o bere! Hai! Hai! Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn.